Aici, în mintea noastră, o grămadă de experiențe, momente unice, trăiri, cuvinte s-au înmagazinat, iar acestea noi le preluăm și le expunem după aia în realitatea noastră și facem decizii și avem relații și avem o viață în urma experiențelor care au fost introduse cu voia sau fără voia noastră aici, în ceea ce a absorbit rațiunea, intelectul sau mintea noastră. Ca să luăm lucrurile doar care sunt necesare, cele care sunt utile, folositoare vieții noastre, productive vieții noastre, vreau să încerc astăzi să aduc o modalitate prin care luăm din ceea ce a fost înmagazinat în experiențele noastre trecute și să punem într-o manieră folositoare de acum mai departe în viață, în așa fel încât să ne adaptăm, să ne armonizăm, să ne echilibrăm și să facem o performanță cu mintea noastră, încât să fie productivă în orice o angajăm să facă. Să-i dăm drumul! Dragii mei prieteni, vă dau astăzi cu mic cu mare 5 secrete cu ce să ne hrănim mintea pe care o purtăm. Ea este o magazie care a adus multe conserve, multe lucruri care s-au pus acolo și multe s-au învechit, au expirat. Și noi încă le mai folosim, deși nu este necesar astăzi. Ea mai poate fi văzută ca un procesor care, dacă este programat eficient, poate să facă calcule rapid sau poate să producă funcții rapid. Sau poate să fie și văzută ca o apă care este foarte învolburată și dacă în ea se întâmplă să fie valuri multe, ea nu este liniștită, ea nu este calmă. Dacă vreți să o armonizăm, să o echilibrăm, atunci acest video poate să fie util prin următoarele 5 aspecte. Cum să ne hrănim și cu ce să ne hrănim mintea? 1. Cu experiențe. Experiențele sunt cea mai bună mâncare, cea mai bună hrană pentru mintea noastră. Atunci când avem dileme dintre da sau nu și uneori ne vine să dăm cu banul ce să aleg da sau nu, cap sau pajură, sau alb sau negru, mai bine ia partea din care înveți ceva. Mai bine du-te și bagă-te cu experiența decât să refuzi o experiență. Așadar, experiențele sunt momente atât de puternice din care noi învățăm foarte rapid și ne hrănim această funcție intelectuală extraordinar de rapid. 2. Alegerea cuvintelor. Cel mai bine o facem din cărți, o facem din multe, poate din cărțile sacre, poate din cărțile care vă plac, din cele care vă atrag, însă acolo vedem o mare varietate de cuvinte și le putem avea ca hrană înăuntru nostru și le putem folosi ulterior în funcție de caz. Alegerea cuvintelor este o atenție pe ceea ce scot pe gură încât să fie productiv celui care mă ascultă, adică ție în această clipă. Din acest motiv, alegerea cuvintelor este o conduită, o atitudine pe care tu o poți avea zilnic, în fiecare secundă în care vorbești, încât să te înțelegi pe tine, să înțelegi pe celălalt, să te faci sau să te explici foarte clar, direct și într-o manieră eficientă sau emoțională, dacă e nevoie, omului din fața ta. 3. Atenție pe ce faci. E nevoie să fie, și cum fac eu acest video pentru tine în această clipă, e nevoie să fiu atent, să nu mai fiu distras de alte lucruri. Din acest motiv vin în birou unde am liniște, nu am telefon, nu am internet, nu am distrageri, nu am copii, familie în jur, nu am oameni care... și încerc să mă adun cu mine încât să-ți dau ție o resursă pentru timpul tău, pentru viitorul tău. Dacă vreau să fiu atent în ce fac, poți să te duci în beach, poți să te duci în zona unde ai tu confortul tău mental sau emoțional, dacă e cazul, cum făceau artiștii de odinioară, se duceau într-un loc care îi inspira să avea o muză și de acolo scriau, pictau, sculptau.
Din acest motiv te invit pe tine să îți pui atenția pe ce faci în locul în care îți place. Dacă ești la birou, caută, puneți niște căști care îți antifonează, puneți poate muzică relaxantă și bagă atenție, bagă concentrare, bagă focalizare, inovație dacă este necesar și caută să faci un lucru pe care îl faci oricât de bine poți să-l faci. 4. Exerciții neurobice. Acestea sau exercițiile neurobice sunt făcute ca să ne facă și mai atenți decât suntem deja. De exemplu, la serviciu sau acasă mută coșul de gunoi într-o parte în alta sau spală pe dinți cu mâna mai puțin dominantă, la mine ar fi mâna stângă, sau fă duș cu ochii închiși, o să simți apa altfel, sau pune în baie anumite mirosuri care îți stimulează simțul olfactiv, sau încheie-te la nasuri cu una mai puțin predominantă, sau du-te la serviciu pe alt drum, da? Folosești tot timpul noi simțuri și conductorii tăi spre creier sunt folosiți mai mult, astfel e un antrenament fizico-chimic al creierului tău și al minții tale și îți generezi mai multă concentrare în viitor și îți păstrezi mintea tânără. Și 5. Locuri unde oamenii au muncit. De exemplu, este o hrană mentală uriașă să te duci în catedrale, biserici, muzee, locuri unde sunt picturi, sculpturi, artă sacră, cea care le-au luat oamenilor atenția foarte mult, ani din viața lor. Caravaggio, de exemplu, marele pictor italian, a luat 40 de ani în viață ca să picteze o pictură. Da? A muncit foarte mult. În clipa în care o vezi la Galeria Borghese din Roma, îți dai seama cât de multă atenție în detalii și într-o anumită manieră băgată în acea pictură. Astfel de lucruri sunt foarte multe în mănăstirile din România, în muzeele din România, în muzeele din Europa, în muzeele din lume, în catedrale din Franța, Italia, Portugalia, Spania. Deci ai o grămadă de oportunități în care să vezi cât de mult au dăltuit oamenii o piatră. Poți să vezi iarăși lumea musulmană, școlile vechi coranice, cât de multă atenție puneau într-o mică placă de marmur ca să o așeze într-o uriașă capodoperă de pictură sau de design a unei moschei sau unui palat. Din acest motiv, când vezi aceste locuri, îți dai seama că înainte oamenii făceau acest lucru cu mult mai multă dragoste pentru viitor și pentru posteritate, încât să servească ție încă 1000, 2000, 3000 de ani. Dragii mei, s-a făcut și întuneric afară, s-a lăsat și seara și sper ca să vă fi folosit acest video despre cum să vă hrăniți mintea. Că vreți detalii mai multe, alexandruplesa.ro, antrenorulminții.ro. Vă invit să veniți cu comentarii. Dacă încă nu sunteți subscriber, aveți un buton roșu de subscribe mai jos ca să primiți în fiecare miercuri anume videouri pentru productivitatea, eficiența, hrana voastră mentală, emoțională și fizică și o împlinire sufletească a vieții dumneavoastră. Să vă fie de bine!